să reacționez la un video și vreau să reacționez la liniul logică joc parodie. Deci, hai să începem. Da, merge un pic greu. Bine ați venit la Minecraft, un joc pătrățos, ale cărui aparențe în LOL. vărzând această aglomerare de pixeli într-un joc de câțiva mega, cu siguranță credeați. Ce grafică de Mario! Sigur, mere... Bă, deci, cine o... Mă întrebam, frate. Eu uitați-vă, tipul ăsta, Zapi TV, mi-a făcut logici la Counter-Strike, Pokémon Go și multe alte jocuri. Înțeleg de ce nu place jocul ăsta sau ce. Joacă-l din plăcere, mă. Cartof jocul ăsta. Greșit! Deși ești înconjurat de o grafică de anii 80, tot îți trebuie un calculator decent ca să-l poți juca. Și probabil un calculator de la NASA. Asta dacă vrei să joci Minecraft cu niște umbre în plus. Yay! Nimic din... L-ați văzut ăla? LOL. Oi, doamne. Jocul ăsta nu respectă legile gravitației. Ei bine, Adevărat. mai puțin nisipul, pietrișul, apa și tu, gaspă muie. Deci să nu-ți fie teamă să tai un copac, pentru că cu siguranță nu se cadă pe casa ta. Minecraft este făcut de suedezi, deci asta va explica de ce copacul nu cade. Pentru că este un copac de la Ikea. Odată ce se lasă noaptea, baricadează-te într-o peșteră cu ușă, pentru că iată vin colindători. Dar dacă vrei să scapi de frica în pupă, mai bine somn ușor. Ok, asta e chiar ciudat. Și eu cred că întâi dacă face logica asta cu Minecraft, nu cred că îi place jocul ăsta, dar lui sau ceva de juca și nu fă de asta. Să le arăt. Ok, ce-am... Deci chiar m-am ales și eu un comentat, bă. Ok. Nu, ce să dea oameni. Ok, mă... Hobby ca toți hipioții și copiii de grădiniță. Dacă răul ăsta putrezeam în testicule. Tarantulă. Pe la coaie, pe la pulă, tarantulă. Creatorul acestui joc a creat creeper-ul greșeală. The fuck? Ce e asta? LOL. Fiind de fapt un skin de porc cu glitch. Cum a ajuns un porc să ajungă o pulă verde care explodează? Că tot vorbeam de monștri care dau târcoale noaptea, există unul înalt, negru și slab, ce pe deasupra și fură. Și nu e Aladdin, e de fapt Enderman-ul, care începe să te spume la gură și să te atace doar dacă te uiți la el. Așa că data viitoare când prinzi un Enderman că fură de la vecinul, mai bine taci. Mamă, că ți Enderman-ul ăsta. Dacă caracterul tău ar căra un inventar întreg de stack-uri de cuburi de aur, practic asta ar însemna că ar 44 milioane de kilograme, adică cât turnul Eiffel, de 6 ori. LOL. Asta cred că chiar are sens. Bă, ăsta lasă tu, bă. Cred că dacă ai pune asta vecinului tău Gabor ar fi invidios. Ia niște ouă și trântește-le de să pui eu. Să nu te simți de joc chiar dacă joci single player. Fă cunoștință cu țăranii din Minecraft care loc sate chestii pe smaralde pe care le găsești din an în Paști. Deci, eu nu mai pot, frate, ce căcat. Eu vreau să-l joc, dar chiar e fain. Deci, să dăm și noi un like aici. Un like. Foarte, foarte sunteți cei mai buni de acum. Pot să munci de câte ori vrei tu. Animalele se pot fute, dar numai dacă le dai de mâncare. Hapsânii, LOL. țăranii se pot fute, dar le faci case cu multe uși. Egoiștii, dracu.
Totul, deci absolut totul este cubic. Adevărat. Deci, asta m-ar face un capra dacă mă joc Minecraft. Pot să ajungi în iad, dar în rai doar folosim. Lol. Scopul acestui joc este de a aduna toate materialele necesare pentru a ajunge într-o altă lume numită N, unde o să vă simțiți ca în Parental. Însă, nu necrotiu o să fie problema, ci dragonul ăsta care te întâmpină cu cea mai mare căldură. Dacă îl bați, felicitări, ai terminat Minecraft. Teoretic, dacă o luați așa, Minecraft pare un joc foarte cu o comunitate foarte politicoasă și prietenoasă, nu? Dacă o luăm iar teoretic, da. Însă, bine ai venit în lumea serverelor de o lume dominată de o comunitate de copilași de vârsta medie de 2. Asta chiar e de că mulți copii de pe serverul de pe Minecraft de pe PC care mă joc și eu, apropo, întotdeauna mă joc, chiar, și toți înjură acolo, bă, cât sau hack-uri, înjur foarte mult, deci nu le vinuiesc pentru asta. Prunc căror părinți au bătut la cap să le dea 19,95 de euro, nu ca să clădire acestea, ci ca să joace surf. Câte o mult. 10 ani de tine. Oh, lol. Doamne, hai să vedem bătrânul ăsta. Dacă tot îți cupe jocul ăsta, măcar ce prostii? Minecraft. Jocul programări la psihologul școlii mai des. Sau dacă totul e ok, distrezi. Mai site-urile de filme porno. Apoi labă plăcută. Ia parte la cea mai mare. Bine, asta chiar a fost. Hai să vedem și cei mai de. Mare acțiune orientală MMORPG. Deci, cred că e o reclamă la un joculeț. Doar atât. O să ai Ia parte să de vedem. cea mai mare minciună. Joacă gratis. Ia-i gratis o p***ă de cal. Aia, da. Ok, deci încă o dată acest reacționare la acest video. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să apăsați butonul de like. Eu am fost Furnica și ne vedem data viitoare. Și acum cred că... nu s-a băguit. Eu vă zic